Cum ați dau și eu o întrebare? Da. De toate aș face. Adică? Căminul de bătrâni, spitalii, parcuri frumoase, sali de sport. Păi tu care ai spus adineori că ai avea interes de la Floricica fiind președinta țării, face toate astea păi da, pentru zice popor? că ea dacă o să fie președinte, o să fiu și eu mai cunoscut după ea. Păi stai, noi vorbeam Da. aici că tu ești președinte și dacă o să faci toate lucrurile pe care le-ai spus, că tu te-ai bucurat la bani, cum a zis Exact. Floricica. Da, dar nu, eu nu. Eu Știu, nu, eu că zic nu. acum. Nu, eu zic acum la bani. Dar dacă eu o să fiu președinte, am face să tot fiu ca și mai Floricica. Da. Nu, Dar o să spune, fie, o să dacă fie Floricica are și președintele țării, da? Da. Să zicem că are și președintele țării. Da. Crezi că s-a rezolvat și problema din dormitor, mai ales că ai un interes la ea? Da, se rezolvă, da. Da, se rezolvă, da. Se rezolvă și oricum te iubesc. Eu oricum te iubesc cum ești tu. Tu cum ești ca om, te iubesc. Te iubesc ca om. Da, să știi, ești frumoasă, deșteaptă, inteligentă. Și chiar este bine președinte, Da. Pe cine ai prefera să fie președinte? Pe Șușoaca ori pe mine?